Doamnelor, domnilor, bună seara, bun regăsit la o nouă ediție emisiunii Mix Actual. Sunt Onelia Pescaru și ne revedem în această seară în studioul Mix TV cu doctorul Dan Grigorescu, șeful secției de chirurgie plastică din cadrul Spitalului Clinic Județean de Urgență Brașov, prezent însă în această emisiune în calitate de președinte al Asociației Noul Spital al Brașovului. Bună seara! Bună seara! Bun revenit! Promotor al ideii construirii unui nou spital la Brașov, ați adunat în această asociație foarte mulți colegi de breazlă, medici celebri ai urbei, dar și foarte mulți reprezentanți ai societății civile. Că spitalul nou al Brașovului e o necesitate, nu cred că vă poate contrazice nimeni, că este însă o realitate ce pare destul de îndepărtată, cred că aveți multe, multe opinii de acest gen. Cum merge proiectul? Vedeți, eu sunt sau am fost, discutăm deja la trecut, promotorul acestui nou tip de proiect, pentru că proiecte privind spital suplimentar sau un nou spital la Brașov au mai existat. Însă, la momentul acesta, cred că proiectul pe care nu numai eu, ci întreaga asociație îl propune, depășește cu mult ceea ce s-au gândit predecesorii în ale proiectelor de noi spitale. Practic, e nevoie, zicem noi, de un spital monobloc, monobloc înseamnă chiar și câteva clădiri unele lângă altele, în care toate specialitățile să fie incluse, să se regăsească, dar pe lângă acestea, cele obișnuite într-un spital de urgență, pentru că în jurul activității de urgență ne îndreptăm... Acesta e nucleul, da. Asta este ceea ce este foarte important. Salvarea vieții și generare de sănătate imediată în situații de acute, de criză. Deci, pe lângă acestea, noi nu ne mulțumim să mergem doar pe această variantă, ci dorim și elemente de excelență. Ori, practic, modele există, foarte multe. Discutăm de modele clasice, pentru noi sunt considerate niște modele super moderne, însă în străinătate. De fapt, sunt rețete bine bătătorite, da. Da, sigur că da. Așa. Problema care se pune este că oamenii n-au încredere într-o reușită a acestui proiect. Oamenii, în general, colegii, conducătorii noștri. În general, discutăm despre cei care se regăsesc în actul decizional al comunității. Discutăm de aleșii administrativi și aleșii politici ai acestei comunități brașovene. În primul rând, datorită mărimii acestui proiect. Se spunea că, acum vreo câteva luni de zile, că cu 150 de milioane de euro poți construi 3 spitale regionale. Iată că actualul ministru al Sănătății spune că cifra este foarte mică, nu se poate discuta despre așa ceva, și se duce către 200-250, către 300 de milioane, ceea ce noi am spus de la început că ar fi o sumă acceptabilă. Evident, mărimea acestei sume poate demobiliza pe oricine. Nu cred că în momentul de față comunitățile în general, ci inclusiv cea brașoveană, dispun de astfel de sume, chiar dacă le-ar gândi, să zicem, într-un plan multianual, și asta însemnând chiar și 10 ani de zile. Sunt perfect de acord cu acest lucru. Însă, optimismul meu cu privire la acest proiect, respectiv cu faptul că acest proiect poate să se dezvolte și poate să ia viață, se bazează fix pe ceea ce acum o zi sau două ministrul Voiculescu a exprimat în public. Eu știam despre ce este vorba, dar am promis că nu o să spun treaba asta până când nu iese dânsul, și așa s-a și întâmplat. I-ați lăsat respectiv partea leului. Nu. Era vorba de o explicare corectă a acestui concept, pentru că acest concept, despre care o să vă spun imediat câteva lucruri, poate să fie înțeles și greșit. Se discută despre o rețetă de asemenea relativ, hai să zicem, nouă, pentru una din țările care își dezvoltă sistemul de sănătate publică, respectiv de parteneriatul public-privat. Acest parteneriat public-privat constă în faptul că un investitor vine cu toate resursele lui personale și ridică un spital, îl construiește, îl dă comunității la cheie, îi face managementul operațional un număr de ani, mulți, 25-30 de ani, timp în care el își recuperează suma pe care a investit-o, asta pe de o parte, iar din modul în care operează activitățile conexe actului medical, că sunt foarte multe,
Da. Deci alimentația pacientului și tot ce înseamnă conex, da? Curățenia, deci, inclusiv parcarea zonei și multe, multe alte lucruri, el își extrage profitul. Întrebarea care se pune este, bine, și aici ministrul deja a izbutit să lămurească lucrurile, cum adică, de fapt, privatizăm un spital? Nu. Spitalul va funcționa în regim de spital de stat, 100% de stat, pe baza finanțărilor de la Casa de Asigurări de Sănătate. Accesul va fi exact ca până acum într-un spital oarecare, pe baza asigurării medicale, generale de sănătate pe care fiecare dintre cetățeni o are, doar că totul se va desfășura la un alt nivel. De calitate. Evident, mult mai bun, de calitate. Și discutând de nivele de calitate, să știți că managementul în general operațional făcut de, să zicem, un terț, care n-are nici prietenii, n-are nici partipriuri, nu prea se este legat politic. Păi dacă vine cineva cu bani din afară, se poate. Da. Normal. Deci asta ar fi condiția. Sunt banii lui și vrea să-și optimizeze, să-și maximizeze nu atât investiția, ci performanța. Pentru că vă dați seama că dacă un astfel de spital merge aici, poate mâine va merge în Lituania sau va merge în altă parte. Interes să promoveze modelul. Ceea ce este foarte important de înțeles este faptul că acești, așa zis, investitori privați nu vor face primul spital din evoluția lor aici la Brașov sau aici în România. Sunt investitori care fac acest lucru de multă vreme în Europa și în alte părți și modelul s-a dovedit de succes. Bine, de unde zicem noi acum că ministrul Voiculescu are această viziune? Văd că salutați viziunea lui. Da, din mai multe motive. Odată pentru că este singura variantă prin care în 2, maxim 3 ani de zile un spital poate să ia naștere și să funcționeze, deci asta odată, pentru că nu mai discutăm de fondurile societății. În al doilea rând, pentru că societatea va oferi, să zicem, parte, a 30-a parte, deci anual, va oferi o sumă care este net mai mică decât în momentul de față e nevoie ca să renovezi, să pui la punct, să înlocuiești. Deci credeți și în eficiența economică, ceea ce e foarte important. Este un model de succes. Și nu, să nu uitați că Vlad Voiculescu, român de-a nostru, la 33 de ani cât are acum, a fost șeful diviziei de finanțări pe parteneriate public-private ale lui Erste Bank în Viena. Bun, deci recomand această experiență. Nu putem spune că nu știu despre ce. Exact. Da, deci nu, pe de nu altă e parte, poet. Sigur, pe de altă parte, calitatea va consta și în faptul că va exista, dacă vreți, între ghilimele, un stăpân al inelelor, reprezentând sau reprezentat de acest investitor prin, știu și eu, managerii pe care o să-și aleagă, o să-i nominalizeze, care vor urmări ca regulile care există în momentul de față în legile românești de funcționare ale spitalului să fie respectate. Da. Pentru că ceea ce în momentul de față în spitalul românesc este una din marile greșeli este faptul nu că nu avem legislație. Dacă această legislație nu este respectată. Pe de o parte nu este respectată că nu sunt condiții. Iată, condițiile vor fi peste 3 ani de zile, 4 ani de zile vor fi aceste condiții și în al doilea rând discutăm despre modul nostru extrem de, știu și eu, liber și relaxat de a... Particular, așa, specific. Da. Și asta derivă, evident, și mă gândesc, când zic al nostru, mă refer la cei care lucrează în sistemul de sănătate, care, cum să zic, într-un cerc de ăsta vicios, n-am condiții, nu fac condițiile... Se perpetuează viciul, e ca o spirală. Domnule doctor, miniștrii vin și pleacă, cu un ministru se face primăvară, faptul că ministrul Voiculescu pune problema mult mai pragmatic, că vine cu acest background profesional și că... Și cu soluție existentă. Bun, sunt niște puncte forte, facem o analiză SWOT. Sunt însă eternele slăbiciuni ale sistemului. Poate pleca, se dărâmă tot. Care e realitatea concret în acest moment? Stați să vă spun ce avem, ceva. Ce n-avem? În momentul în care, de pildă, un om oarecare, da? Providențial sau nu, ne arată o cale, identifică o cale și el dispare, calea nu dispare. Deci această cale dacă poate să fie folosită. Cei care vin din urmă, atunci, că s-a mai întâmplat. Aveți dreptate, dar dacă în cazul acesta, atunci când ai toate posibilitățile, ai toate variantele care, funcționale, care să ducă la un rezultat dorit, scontat și obligatoriu, da? Și nu ne folosim de acest lucru, înseamnă că îmi pare rău, ne merităm soarta și din acel moment orice fel de, hai să zic eu, de proiect gândit în această cheie civică,
deci nu politică, nu electorală, nu de niciun fel, da? Și s-a demonstrat că asociația are acest, are, deci gândește în această paradigmă, da? A interesului public, a interesului cetățeanului, atunci evident că vom discuta degeaba și... Deci ne merităm soarta, ce faceți? Abandonați? Abandonează și Grigorescu dacă se astupă calea sau se închide sau apare o poartă, o ușă în... Nu cred, din mai multe motive nu cred că ar merita să facă acest lucru. Deși, vă dați seama, eforturile au fost formidabile până acum și cred că numai familia mea le cunoaște într-adevăr. Fiecare în rest știe. Și sufletul dumneavoastră. Și poate și sănătatea, sper să nu. Nu, sănătatea nu, că încă sunt sănătos, mulțumesc Dumnezeu. Deci, să vă ținem. De ce cred că nu contează? Să presupunem că pleacă acest ministru, da? Iar noi presăm, noi, când zic noi, nu eu și asociația, noi, societatea civilă, că de fapt... Nu se luptă lumea pentru Grigorescu și nici pentru altcineva. Cu siguranță am înțeles că nu e miza lui Grigorescu și faptul că Grigorescu vă spuneam că managementul va fi al firmei respective. Asta pentru cei care tot zic că Grigorescu se luptă să fie directul la nou spital. Ceea ce e o nebunie. În sfârșit. Deci vreau să rețineți că dacă există această cale, dacă un ministru care îl va schimba pe Vlad Voiculescu nu va accepta această cale, să știți că și acest ministru va fi schimbat. Și categoric, poate... nimic nu-i mai efemer decât un ministru. Eu am făcut o analiză și să știți că din 1924, de la ministrul sănătății Gheorghe Mârzescu și până în prezent, s-au perindat peste 100 de miniștri cu o medie de ministeriat de sub 6 luni de zile. Ori, părerea mea este următoarea. Eu cred că, și nu e un partipri al meu acum, eu cred că actualul ministru este un om care, pe lângă că este tânăr și știe despre ce este vorba, are o echipă pe care o folosește în direcții care țin de interesul pacientului și așa mai departe. Deci o abordare totuși modernă era necesară, e altceva. Și eu cred că dacă, indiferent cine va câștiga alegerile, că va fi guvernul PSD sau PNL sau oricare altă formațiune mai importantă, eu cred că una din șansele politicienilor care vor fi aleși acum, în scrutinul următor, va fi să păstreze măcar unul sau doi sau trei sau pe cei care au dovedit... Pe cei buni, pe cei care dovedesc, da. Pe cei buni. Acum sper să nu-i oblige... În acest moment. Da, să nu... Politica, din păcate, ne-a pus în fața multor dezamăgiri. Ce avem la Brașov în acest moment? Pentru că în campania electorală am auzit aici și alte viziuni apropo de noul spital. În acest moment văd că se intenționează niște reabilitări în vechile locații, totuși. Consiliul Județean le va face. E nevoit, nu e nevoit. V-am auzit cu argumente, se risipesc bani, sunt disfuncționalități, ar fi mai bine resursele să meargă într-o singură direcție. Locația, primăria spunea că s-a identificat locația și că va fi acolo. Totuși, concret, ați adunat ceva pe lista aceea, în afară de o altă abordare din partea ministerului. Mai aveți ceva? Păi avem totul. De ce zic totul? Deci într-un public mai, la început restrâns și apoi într-un public mai larg, primăria, da, prin fostul primar și actualul primar, și-a declarat disponibilitatea de a oferi locația. Da, categoric, aici în emisiune am făcut-o de vreo două, trei ori. Probabil, dar și la noi la asociație. Niciun fel de problemă. Și noi cam știm și care este, dar nu vreau să o discutăm, că după aia intrăm în discuții noi acolo, că e acolo, da? Odată. Deci locația există. Da. Și nu este o locație din asta aleasă, știu și eu, la întâmplare, în câmp unde cineva are o fâneață de 30 de hectare. Este o locație care, din punct de vedere al accesării de fonduri internaționale, este foarte bine gândită și plus că există ca planuri cadastrale. Deci tot este foarte avansată, să zichem, această chestie. Locația avem. Locația avem. Doi. Varianta de parteneriat public-privat există și este practic ca și un model care legală. Cei care sunt mult care știu mai multe o să-mi spună că legea parteneriatului public-privat în momentul de față este blocată în Parlament. E adevărat. Însă se încearcă o deblocare parțială a ei pentru sănătate. Pentru că sănătatea este într-adevăr una din priorități și dacă nu discutăm de parteneriate publice-private de pilă în a construi, nu știu, săl de sport și săl de cultură, măcar pentru sănătate chestia asta se poate rezolva. Mai departe, ce ne lipsește? În momentul de față ne lipsește
ceea ce spunea și ministrul Voiculescu, maparea nevoilor, adică harta nevoilor, să zicem, sanitare ale zonei, care hartă evident că nu poate fi făcută de la sine sau specific pe zona Brașovului, ci evident că e nevoie să fie făcută la nivel național. Și dânsul spunea că prin decembrie dorește să o aibă finalizată, ca să putem să știm cam ce ne trebuie, însă ceea ce este foarte important este că există și o abordare pe care noi am promovat-o și cu care a fost de acord. Deci, Brașovul nu este un centru al regiunii centru sau un centru regional pentru regiunea centru, ci dânsul a înțeles că de fapt este un centru al zonei care cuprinde regiunea centru, dar mai cuprinde și jumătate din celelalte județe. Deci adresabilitatea este foarte, care sunt alături de Brașov, adică Buzău, Vrancea, Prahova și respectiv Argeșul, își trimit foarte mulți dintre oameni, deci dintre pacienți la Brașov. Servicii de specialitate, dotări, toate acestea, profesioniști, că uite, aveți criză de oameni în spitale, e criză de toate în spitalul românesc în când momentul, am spus, și de imagine, da, și de, exact, și de acum, conștiință. Să mergem la bază. Deci când am spus că avem de toate, cineva m-ar putea, să zicem, contrazice și să-mi spună nu avem suficienți profesioniști. Adică nu avem suficienți medici de specialitate, noi vrem specialități de-astea de excelență și așa mai departe. Da, perfect. Da. Ei, eu i-aș contrazice. De ce? Pentru că dacă din momentul în care prima cupă de excavator se va fi, știu și eu, înfipt în pământul noului, deci în zona noului spital... Și-ar face unii planuri profesionale, nu? Nu, eu cred că comunitatea va trebui să înceapă concursurile de recrutare de cadre, care cadre există în țară în momentul de față și ar veni la Brașov pentru un spital de tipul ăsta, da, high-tech. Deci va fi high-tech, o atracție. Exact. Deci... Avem informații că mulți, chiar brașoveni de-ai noștri care sunt în străinătate, ar veni înapoi într-un spital corespunzător, da? Și să nu uităm de pildă că discutăm de 3 ani de zile. O să putem să recrutăm și tineri pe care în acești 2 ani de zile să-i putem trimite să se specializeze în niște nișe pe care noi nu le avem. Deci profesioniști am avea, dar ce facem cu criza aceasta de materiale, de conștiință, păi, cum spuneam, problemele de imagine pe care le are în acest moment medicul român, că vedeți că mai toți tinerii dumneavoastră colegi au gând de ducă, pentru că păi nici statutul nu mai este, nici nu mai vorbim numai de salariul acela. Hai să zicem așa, discutați despre dificultăți de aprovizionare cu materiale sanitare și cu, deci chestiile materiale, da? Să le zicem. Păi aveți acum simplu. Aveți tot ce vă trebuie. Haideți în acest moment, ceva. Astăzi. Bun, ați avut tot ce v-a trebuit? Nu. Nu. Deci nu. Nu am avut. Nu, nu am avut și n-am avut multe. Deci eu recunosc chestia asta, nu am avut multe, da? Perfect. N-am avut tot ce mi-a trebuit sau n-am avut la ceea... Deci n-ați putut să faceți meseria așa cum vă doriți și cum știți. Așa, nu, la nivel internațional. Nu. Pentru că la nivel național cum vă doriți, deci. Și cum știm. Da, cum știm. Știți, da. Dar vreau să rețineți un lucru. Să știți că dacă cineva, un astfel de operator, de managerial, respectiv un investitor, va veni aici, să nu credeți că este singurul spital. El va avea probabil un spital, unul în Germania, unul în Franța, unul în Tunisia, unul în altă parte. Credeți dumneavoastră că achizițiile pe care le va face pentru mânuși o să fie separate pentru mânuși în România sau în Tunisia? O să fie pe toate spitalele. Care o să fie prețul acela? Mult mai mic. Deci vreau să vă spun că așa zisa lipsă materială, lipsă de fonduri va fi, din punctul meu de vedere, asta e management pur, da, n-avem ce povesti, deci la modul ăsta global de a face management, va genera calitate și cantitate mult mai mare cu aceiași bani. Să nu uităm de pildă că mai există și următoarea posibilitate. Dar aici eu și înțeleg de ce o parte a societății este a medicale se opune și o să înțelegeți la ce mă refer. Păi dacă eu am spitalul high-tech cel mai tare, da? Păi nu o să pot atrage de pildă și asigurări suplimentare pentru activități medicale în acel nou spital. Ba da. Și atunci, evident că având și aceste asigurări suplimentare pe care unii le au și pe care și le validează în actul medical din acest spital, vor intra bani mai mulți în spital? Ba da. Unde se vor putea duce banii aceia? Inclusiv la doctorii care vor lucra acolo. Crește și salariul sau respectiv venitul doctorului? Crește. Se dea Dumnezeu. Este, deci vreau să înțelegeți, există cum să zic eu, pentru cine înțelege și pentru cine... Bun, deci e o rețea, toate se leagă. Toate se leagă în sens, într-un de data aceasta, nu în cerc vicios, ci în cerc virtuos. Adică din ce în ce mai bine. Da, creează plus valoare. Da. Bun, deci optimismul dumneavoastră este bine ancorat în niște argumente. Care ar fi următorii pași? Ce timing aveți? Ce v-ați propus? Ce așteptați? Păi cred că următorii pași sunt foarte simpli și nu depind de
noi, de Asociația Nouă Spitală a Brașovului. Cred că asociația e pe baricadă, veghează, pistonează. Știți ce mi s-a spus? Mi s-a spus într-o zi o chestie foarte importantă și să știți că am și fost mândru că mi s-a zis treaba asta. Mi s-a spus așa, mă, zice, dacă proiectul ăsta venea din zona politică, venea un senator sau un deputat și bătea cu pumnul în masă că el vrea un nou spital în Brașov, n-avea atâta, știu și eu, percutanță și atâta credibilitate. Credibilitate s-o cu bine ca să cu pasul înapoi din zona politică. Ca în situația, nu e vorba de mine personal. Ca da, în situația în care o asociație... Că sunteți promotorul, sunteți inițiatorul. Bine, am asociația, are 450 de oameni, deci nu mai stă numai în Grigorescu. Nu asta e problema. Ei, faptul că există o asociație care a coagulat, cum bine ați spus, foarte multe zone din societatea civilă. Și personalități ale lumii medicale brașovene care o girează prin ceea ce au făcut, ce au în spate. Știți foarte bine că ni s-au asociat o serie de instituții, o serie de, nu știu, entități economice, internaționale, nu discutăm, deja e o chestie foarte serioasă. Ei, ce avem de făcut? Deci, noi ca asociație să zicem, știm ce avem de făcut și venim cu expertiză. O expertiză pe care văd că până în momentul de față nici Consiliul Local și nici Consiliul Județean, de care nu au nevoie. Nu s-a cerut această expertiză, nu interesează? Nu recunosc că au nevoie, nu știu, sau nu știu, e vorba de altceva. Să încerce să recunoască că au nevoie, pentru că eu am toată stima pentru orice consilier care face parte din orice comisie, inclusiv din cea de sănătate, dar acum că toți consilierii aceia sunt profesioniști, n-au cum să zică nici ei. Mai niciunul, unul singur e profesionist din comisia aia. Și nu-i sigur cât de profesioniști sunt toți în domeniul acesta. Și până la urmă una e să fii acesta. Un bun chirurg și alta e să fii un bun manager sau să ai o viziune. Perfect. Ei, acum m-ați întrebat ce mai e nevoie, foarte simplu. E nevoie de acordul explicit, public, asumat a celor două consilii, respectiv local și municipal, deci acesta ar fi prin pasul primar următor și prin președintele Consiliului Județean. Deci, dacă comunitatea brașoveană reprezentată de aceste două entități care conduc această comunitate vor arăta în mod explicit la nivelul ministerului că da, doresc acest lucru, da, se poate, da, vor sprijini, da, există varianta cu locația, da, încercăm să facem, da, așa, atunci, evident, avem asociația. Asta o punem pe ultimul rând. Deci avem conducătorii societății, avem asociația noastră, avem dorința întregului. Și toate cele ce le-ați spus, aveți vreo reacție de la ei? I-a contactat după campanie electorală, după ce s-au așezat, după ce s-au făcut negocierile, după, că în campanie nu se pune. Noi în campanie electorală, deși am spus că nu intervenim, am făcut o mică licență. Noi, vreau să zic asociația. Mm-hmm. Și am discutat cu fiecare candidat de primar. Aici ne-am oprit. Și am avut cu fiecare o discuție pe tema noului spital, am semnat și un memorandum de colaborare post-electorală cu fiecare în parte, cred că cu 11 din 15, deci putem spune că chiar cu toți. La care se adaugă și primarul Scripcaru, cu care vorbisem înainte. Deci, iată, sunt 12 din 15. Da. Și am zis, evident că unul va fi primar, restul o să fie consilier, ceea ce așa și este. Deci sunt acolo. Deci în momentul de față, niciunul dintre ei nu poate să spună că nu cunosc esența problemei. Nu știu, nu vreau, sau am și vrut și am zis că sprijin. Da. Noi am înțeles, cel puțin în ultima lună, că au fost nevoie de realizarea majorităților, de structuri, de împărțit... Negocieri împărțit ciolan, cum se spune. Nu, eu zic de împărțirea responsabilităților. Așa. Eu nu zic altfel. Împărțirea responsabilităților. Cred că fiecare trebuie să știe cam despre ce este vorba. Îi lăsăm încă, nu știu, să treacă poate și luna august ca să-și facă prioritățile, după care vreau să vă spun că începând cu luna septembrie, noi o să devenim foarte activi, tocmai pentru a-i determina să facă niște pași care sunt posibili. Noi nu cerem bani. Deci banii există undeva acolo. Fiți cu noi, susțineți-ne că vin și banii. Mai mult decât atâta, să încerce, nu știu, să treacă poate peste percepția asta că numai factorul politic poate să facă ceva și să se ducă și către profesioniști. Bine, nu neapărat mă refer la mine aici. Deci asociația are o trupă de profesioniști care poate să ajute, da? Trupa, da? Să conteze pe această formulă. Da, și atunci noi venim cu argumente, venim cu ce este de făcut, cu mapare chiar regională, și atunci oamenii o să poată să înțeleagă. Pentru că eu nu contest și nu am complexe de superioritate văzând că unii nu înțeleg, că n-au de unde să înțeleagă. Dar nu pot să înțeleg complexele, deci nu pot să înțeleg atitudinea care poate să arate ca un complex de superioritate a lor față de noi, pentru că noi știm
Și clar că ei nu știu. Putem să împărțim, putem să share-uim ceea ce știm și despre până acest la urmă subiect. Să împărțim și bucuria unei realizări importante. Deci septembrie ar fi următorul pas și atragerea acestor autorități locale. Și încă unul între timp, dar pe care nu pot să zic acum. Nu ne spuneți surpriză? Deci nu e Fata Morgana, cum am întrebat eu, noul spital Fata Morgana, e o posibilitate mult mai concretă. Ea se îndepărtează însă doar dacă intervin oameni cu minți înguste, cu conștiință puțină, cu. Știți, trebuie să spun un lucru, nu este secret. Mie, domnul Adrian Veștea, președintele Consiliului Județean, mi-a spus într-o discuție, nu era chiar între patru ochi, care două priorități majore ale mandatului lui. Zicea despre aeroport și despre spital, despre nou spital. Stăm bine, deci. Ținând cont că un nou spital poate să se dezvolte în acești 3 ani de zile, că vă spun eu, crește, să vedeți cum crește un spital dacă ai toți banii, niciun fel de problemă. Se bifează și electoral până la urmă. Nu știu, eu cred, nu, eu nu mă refer la chestia asta. Vreau e să important, zic că, domnule vreau doctor. Să zic că dânsul și-a pus în gând două proiecte fezabile. Noi stăm alături, dar nu la aeroport. Noi stăm alături la spital. Bun, și ăla și mult mai important, pentru că la spital, vrem, nu vrem, ajungem cu toții, ajung toți ai noștri, nu este om pe care viața să-l fi ferit de un drum spre spital. Mulțumesc mult, să dea Dumnezeu să avem un spital performant și împreună să facem și emisiunea la care ne vom bucura, că uite, în sfârșit, a fost odată o asociație și un doctor pe care unii îl socoteau ideal list, romantic, poate chiar nebun, că presupun că nici termenul acesta nu vă e străin. Acei frumoși nebuni. Acei frumoși nebuni ai marilor orașe. Doctorul Dan Grigorescu, șeful secției de chirurgie plastică din cadrul actualului Spital Clinic Județean de Urgență Brașov a fost oaspătele meu în această seară, în calitate însă de președinte al asociației Noul Spital al Brașovului. Este promotorul unui proiect frumos, dar mai ales atât de necesar pentru noi toți. Onelia Pescaru, sunt o seară excelentă. Tuturor.